Salut! Sunt Bogdan Borta și mă bucur să-ți prezint setup-ul meu intitulat Tangle Roots. Ideea acestui setup a pornit de la imaginea unui trunchi de copac căzut în junglă, a cărui rădăcină în timp este acaparată de plante în lupta lor pentru spațiu și lumină. Să vă prezint câteva detalii tehnice despre bazin. Acvariul are 60 x 40 x 40 cm, 96 litri brut și este din sticlă ultra clară. Pentru hardscape am folosit două bucăți de redmur și piatră autohtonă. În spate am pus Ada Amazonia și în față am folosit Ada Colorado Sand. De ce am folosit Ada Amazonia? Pentru că este un substrat cu care eu sunt familiarizat, este ușor de plantat în el, oferă un bun suport rădăcinilor, plantelor și bacteriilor și, foarte important pentru mine, pot să păstrez setup-ul un timp îndelungat. Am preferat să folosesc Ada Colorado Sand pentru culoarea lui gălbui natural. De asemenea, am încercat să creez o corespondență între culoarea nisipului și pietre. Mi-ar fi plăcut să acord mai mult timp hardscape-ului, dar până la urmă cred că a ieșit ceva plăcut. A doua zi a urmat plantarea acvariului. Încă de la început m-am axat pe plante easy spre mediu, cu un ritm de creștere lent, pentru a nu fi nevoit să tund atât de des și să mă bucur de forma aranjamentului. Plantele au fost alese din varietăți de Anubias, Microsorum, Bucephalandra și mușchi. Când am ales viețuitoarele, am ținut cont de mărimea și culoarea lor. M-am orientat spre specii care să mărească proporțiile acvariului sau cel puțin să creeze această impresie. Am căutat specii de pești și creveți care să se asorteze cu nuanțele de culoare ale hardscape-ului și a plantelor. Nu am dorit să creez contraste care să distragă atenția privitorului de la peisaj. De exemplu, Amber Tetra se potrivesc cu pietrele și nisipul, Gourami Chocolate și creveții Chocolate se potrivesc cu nuanțele maro ale lemnului, iar Amano Shrimp se pierd ușor în decor și sunt foarte utili în combaterea algelor. Cum mi-am ales echipamentele? M-am inspirat din acvariile aquascaperilor consacrați și am observat că produsele de calitate îmi fac viața mai ușoară și obțin rezultate mai bune cu ele. Am pus accent pe lumină, filtrare,
substrat și fertilizare, toate de calitate. Urmând acest principiu, am ales o lampă ADA Aqua Sky și un filtru Eheim, care ulterior a fost înlocuit de un filtru mai mare Oase pentru a beneficia de o filtrare mai bună. Filtrarea biologică, de altfel singura pe care o am, este asigurată de Sichem Matrix, cel mai bun material filtrant pe care l-am folosit eu până acum. Pentru mine este foarte important contactul dintre filtru și acvariu din motive estetice. De aceea folosesc Lily Pipe din sticlă, tocmai pentru a nu distrage atenția de la aranjamentul din acvariu. Pentru combaterea algelor folosesc un sterilizator Twinstar. De asemenea, am un sistem CO2 profesional la care am avut grijă să aleg un reductor de calitate care să-mi permită menținerea unui număr de bule constant. Pentru adiția de CO2 folosesc un difuzor intern Tropica 3 în 1. Timpul alocat întreținerii acvariului este de o oră pe săptămână, împărțit în două reprize. Miercuri, aspir ușor substratul și schimb 30% din volumul de apă al acvariului. În weekend, suplimentar, curăț sticla, tund plantele și aspir temenic substratul folosind un aspirator de nerle care îmi permite să ajung în locurile mai puțin accesibile și să aspir pendelete fără să golesc prea repede acvariul. Pensetele și farfecele profesionale sunt de mare ajutor în întreținerea plantelor. La finalul operațiunii fac adiție de bacterii și condiționer. Fertilizarea este zilnică, folosind produse premium din gama de Nerle, fiind foarte mulțumit de rezultatele obținute cu acestea. Pentru că am o iluminare mai puternică, dozez puțin mai mult decât recomandă producătorul. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc multă inspirație în amenajarea acvariilor voastre.